Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă invit să pregătim macarons cu aromă de fistic. La canal există deja 3 alte rețete de macarons cu alte arome delicioase. Dacă nu le-ați urmărit, vă îndemn să le urmăriți, pentru că în ele am explicat foarte multe nuanțe și detalii importante. Astăzi totuși voi încerca să intru în noi detalii în baza întrebărilor primite de la voi în rețetele precedente. Haideți să începem! Vom începe cu pregătirea cremei de fistic, pentru că ea va trebui să stea la frigider un timp mai îndelungat. Într-un mic bol adăugăm fisticul și turnăm deasupra apă fiartă. Lăsăm bolul neatins timp de 5-10 minute, după care strecurăm apa și îndepărtăm coaja. Punem fisticul decojit într-un blender sau un procesor de mâncare și adăugăm o lingură sau 2 de lapte. S-ar putea să fie nevoie să adăugați mai mult până atingeți consistența unei paste. Aceasta este consistența potrivită, punem pasta obținută într-un bol, adăugăm ciocolată albă și smântână dulce fierbinte. Lăsăm bolul neatins pentru câteva minute, după care omogenizăm totul cu ajutorul unui blender de mână sau un tel. Acoperim crema cu o folie alimentară atingând suprafața cremei pentru a evita formarea unei pelicule și o dăm la frigider pentru minim 6-8 ore sau pe noapte. Iar acum să pregătim însuși prăjiturile macarons. În procesorul de mâncare adăugăm făina de migdale și zahărul pudră. Procesarea făinii și zahărului ne va obține o suprafață foarte nete de la macarons, întrucât cu cât mai mărunte sunt, cu atât mai netede și lucioase vor ieși prăjiturile. Dacă nu dispuneți de un procesor, atunci vă recomand să cerneți ingredientele de 2-3 ori cu ajutorul unei site. Procesăm ingredientele folosind funcția pulse în intervaluri de câteva secunde pentru a evita înfierbântarea făinii de migdale. Dacă făina de migdale se înfierbântă, ea va începe să extragă ulei și vrem să evităm acest lucru. Transferăm ingredientele uscate într-un bol încăpător și adăugăm prima parte de albușuri indicată în rețetă, incorporându-le până obținem o pastă densă. Un factor extrem de important în pregătirea de macarons este cântărirea exactă a ingredientelor folosind un cântar de bucătărie. Toate ingredientele, inclusiv și albușurile din această rețetă, sunt date în grame și sunt cântărite cu precizie. Următorul pas este să pregătim o bezea italiană. Într-o mică cratiță adăugăm apa și zahărul și dăm totul la foc mediu scăzut. Când siropul începe a fierbe, putem adăuga la dorință colorant în culoarea și intensitatea dorită. Când siropul atinge temperatura de 114 grade, putem începe să batem a doua parte de albușuri indicată în rețetă. Adăugăm un praf de sare și batem albușurile până obținem o spumă moale. Când siropul a atins temperatura de 118 grade, îl turnăm încet pe marginea bolului în bezea, continuând să mixăm la viteză medie înaltă. Când am turnat tot siropul, mărim viteza până la maxim și mixăm în continuare până bolul nu mai este fierbinte, iar bezeaua devine foarte lucioasă. Eu nu am fost foarte mulțumită de culoarea obținută, având un control foarte limitat atunci când am colorat siropul și deci voi mai adăuga puțin colorant direct în bezea. Însă atenție, colorantul nu trebuie să fie lichid, pentru că altfel acest lucru va influența consistența bezelei și vrem să evităm acest lucru. Vă recomand să folosiți colorant de gel. Voi lăsa denumirea colorantului pe care l-am folosit în descrierea acestui video. Iar acum adăugăm bezeaua obținută în pasta de migdale. Aceasta este etapa macaronajului, practic cea mai importantă etapă în procesul de pregătire a acestor prăjituri. Foarte mulți dintre voi m-au întrebat de ce picerușul prăjiturilor a ieșit foarte mic, neuniform sau nu s-a format deloc în timpul coacerei.
Ei bine, de cele mai multe ori acest lucru este cauzat de faptul că blatul a fost amestecat prea mult și efectiv a devenit prea lichid. Întotdeauna este mai bine să nu fie amestecat suficient decât prea mult. Deci pentru a evita acest lucru, consistența trebuie testată regulat. Momentul ideal de a ne opri este atunci când obținem o panglică care curge încet și neîntrerupt. Observați aici cum se rupe, asta înseamnă că blatul este încă prea gros și deci trebuie să continuăm să amestecăm. Mai amestecăm un pic și testăm din nou. Iată cum trebuie să arate acea panglică neîntreruptă. Imediat ce apare, ne oprim. Transferăm blatul într-un poș de patiserie dotat cu un tui rotund și așezăm fiecare macaron pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Mărimea ideală este aproximativ între 3 și 4 cm în diametru. Este la fel de important să lăsați suficient spațiu între prăjituri pentru a permite circularea aerului între ele în timpul coacerei. Lovim tava de blatul de lucru de câteva ori pentru a elimina bulele de aer din interior și lăsăm prăjiturile să se usuce la temperatura camerei. Timpul va fi diferit pentru fiecare din voi pentru că totul depinde de umiditatea din încăpere, dar în general acest lucru poate dura de la 30 de minute până la o oră. Veți ști că sunt bine uscate atunci când suprafața nu va mai fi lucioasă, iar la atingere nu trebuie să se lipească nimic de deget. Prăjiturile care nu sunt bine uscate de obicei crapă în timpul coacerei sau nu cresc uniform. Presărăm prăjiturile cu fistic mărunțit și le dăm la cuptor pe rând. Să vorbim acum despre coacere. Considerând că la fiecare cuptorul este diferit, setările și timpul diferă la fiecare. Toate rețetele de macarons de pe canalul meu sunt pregătite la un cuptor pe gaz. În urma experimentărilor am găsit combinația ideală specifică pentru cuptorul meu. Prăjiturile le coc pe treapta din mijloc la 140 de grade timp de 20 de minute. După 20 de minute sting cuptorul și le las înăuntru pentru încă 20 de minute pentru a se usca bine. Dacă aveți un cuptor electric, de obicei prăjiturile se coc la o temperatură de 145-150 de grade timp de 12-15 minute. Așa cum fiecare cuptor se comportă total diferit, sfatul meu este să testați la început doar cu câteva prăjituri până găsiți combinația ideală a cuptorului pe care îl aveți. Doar în așa mod veți afla acea formulă magică a cuptorului dumneavoastră și apoi vă asigur că nu veți da greș. Prăjiturile mele sunt gata, le lăsăm să se răcească complet înainte de a le dezlipi de hârtie. Ele trebuie să se dezlipească cu ușurință, trebuie să aibă un picioruș bine crescut și o suprafață netedă. Cât timp prăjiturile se răcesc, putem finisa crema. Îndepărtăm folia alimentară și începem să batem crema cu ajutorul unui mixer la cea mai înaltă viteză până se mărește în volum și se îngroașă. Uite cam așa. Transferăm crema într-un poș de patiserie dotat cu un tui rotund și începem să umplem prăjiturile. Dacă nu doriți să le umpleți pe toate, puteți păstra prăjiturile la frigider într-un container închis hermetic până la 3 zile sau la congelator până la 3 luni. Prăjiturile umplute sunt savurate cel mai bine a doua zi după ce au fost umplute și asta pentru a le permite să se înmoaie puțin și să îmbibe aroma cremei. Prăjiturile macarons au ieșit foarte delicioase, cu o aromă profundă de fistic și migdale și deși din multe puncte de vedere continuă să fie o provocare de fiecare dată, anume asta cred că face savurarea lor o experiență și mai frumoasă. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit cu drag să urmăriți și următoarea rețetă. Poftă bună! Pa, pa!